Ivana Trump, prima soție a fostului președinte american Donald Trump, a fost înmormântată lângă prima gaură din Clubul Național de Golf din New Jersey. Conform codului fiscal din New Jersey, terenurile dedicate înmormântării sunt eliberate de toate impozitele, tarifele și evaluările. Potrivit codului, mormântul fostei soții a fostului președinte poate avea implicații fiscale pentru afacerea sa de golf, a scris Business Insider. Locația mormântului lui Ivana Trump, lângă prima gaură a terenului de golf de la Clubul Național de Golf Trump din New Jersey, poate avea implicații fiscale pentru afacerea deținută de fostul președinte. Ivana Trump, o fostă soție a fostului președinte Donald Trump, a fost prima persoană cunoscută că a fost înmormântată pe un teren de golf deținut de Trump. Conform codului fiscal din New Jersey, orice teren dedicat înmormântării este eliberat de toate impozitele, tarifele și evaluările. Companiile funerare sunt, de asemenea, scutite în mod special de plata impozitelor imobiliare, tarifelor și evaluărilor sau impozitelor pe proprietăți private pe terenul lor, precum și impozitele pe afaceri, impozitele pe vânzări, impozitul pe venit și impozitul pe moștenire. Trump a planificat cel puțin un deceniu pentru a construi un mormânt pe teren. În 2012, el intenționa să coase mausoleum pentru familia sa. Mai mult, el și a modificat propunerea de a construi deasupra proprietății fiecărui mormânt cu peste 1000 de morminte. Apoi s-a răzgândit, plănuind să facă o înmormântare personală a familiei cu 10 parcele în aceeași locație, a scris The Washington Post în 2017. Trump a schimbat din nou propunerea de a intra într-un mormânt cu 284 de parcele, care va avea un mormânt disponibil pentru vânzare. Ivana Trump, prima soție a fostului președinte american Donald Trump, a murit pe 14 iulie, după un accident în care a prăbușit în portbagaj. Un purtător de cuvânt al poliției a declarat joi Ivana Trump a fost găsit mort pe scările din apartamentul său și că nu a existat nicio crimă sau violență. Citiți și înmormântarea lui Ivana Trump a avut loc la New York. Donald Trump a venit la înmormântarea fostei sale cu Melania. Editor, Reca.